E probabil cel mai vizitat obiectiv turistic. Da, așa cum am aflat astăzi la ședința Consiliului de Administrație, am depășit în sfârșit 1 milion de vizitatori. Era un obiectiv pe care îl propusesem chiar prin proiectul de management dinainte de 2020. A venit pandemia și ne-a înjumătățit numărul de vizitatori și acum am reușit în sfârșit să recuperăm și să depășim și am atins obiectivul 1 milion de vizitatori. În cât? În ce interval? Într-un an de zile. 1 milion pe an? 1 milion pe an. Sunt în general străini? Sunt bucureșteni care revin în muzeu? Da, sunt, în primul rând, sunt vizitatorii fideli ai Muzeului Satului care revin aproape fiecare weekend. De obicei sunt familii, vin cu copii. Chiar în pandemie, muzeul a fost plin de mame cu copii. Pe urmă, sunt vizitatori care vin, români vorbesc, vin din toată țara și vizitează muzeul, dar avem foarte mulți străini, peste jumătate din cifra anului trecut, de 900.000, au fost străini pentru că noi avem contracte cu societăți de turism care vin la noi cu autocare, tot timpul în fața muzeului sunt 10 autocare vara, cel puțin. Și atunci avem în muzeu, vara, poți să auzi absolut toate limbile pământului. Foarte mulți străini care vin și care receptează foarte bine Muzeul Satului, ca pe o instituție deosebită și unii chiar revin după ce vin prima dată în muzeu și le place muzeul. Mai ne întâlnim cu câte unul pe aleile Muzeului Satului care ne spune, am mai fost la Muzeul Satului cândva și mi-a plăcut și am revenit acum într-o excursie.